Bună ziua, dragilor, și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Dr. Meroi Alexandru, medicul tău stomatolog. Celi. Și am astăzi un invitat foarte special, Larisa Lupoaia, care am să-i pun câteva întrebări de la care sunt convins că așteptăm niște răspunsuri pe măsură. Să începem! Abia aștept întrebările, sinceră să fiu, trebuie să le zicem urmăritorilor noștri, ai tăi de fapt, ai noștri pe canalul tău. Îi împărțim. Bine, sharing is caring. Sharing is caring. Că eu nu știu nicio întrebare, corect? Da, absolut corect. Corect. Întrebările sunt concepute de mine special pentru ea. Dar știu răspunsul. Mai vedem. Prima întrebare. Care e prima ta experiență cu medicul stomatolog? Oricare ar fi el. Oricare ar fi, oricum nu mai știu cum îl cheamă dacă mă întrebi. Dar prima experiență, cred că în momentul în care mi-am scos primul dinte, că altfel nu știu cum să mă raportez la timp, n-aș vrea să mint sau așa, dar cred că prima experiență este într-adevăr când mi-am scos primul dinte, pentru că eu mi-am scos toți dinții la stomatolog, asta am mai vorbit de 100 de ori, dar cred că atunci a fost prima experiență. Toți dinții de lapte. Toți dinții de lapte. Și a fost o experiență, dacă vrei să dezvolt puțin subiectul, a fost o experiență foarte interesantă, pentru că la mine, domnul stomatolog, acum mi-am amintit cu cât intru în subiect, că toate ustensilele astea pe care le avem noi aici, care nu se văd, nu pot să pun putere, nu? Da, poți să trage oricum la toată viața mi-am dorit să fac asta. Așa. Deci treburile astea nu se numeau, cum se numește asta, de exemplu? Contraunghi. Se numea avion. Avion? Ei, hai că asta la subțire era avion. Mai aveam cea circulară care era balerină. Balerină? Ce mai aveam? Cam așa era experiența mea la stomatolog. Eu am avut o relație foarte bună cu am avut o relație. Concluzionând, m-am înțeles foarte bine și cu domnul stomatolog și cu soția dânsului, pentru că chiar eu mergând, nu știu, aveam câte ani când îți scoți primul dinte la zi? La 6 ani îți apare primul dinte. Bun, deci și când îți permanent. Deci atunci. Bun, deci probabil aveam până în 10 ani, clar. Și a fost interesant. Da. Balerină, foarte interesant. Eu știu de albinuță. Da. Balerina nu, adică nu știu. Balerina și avionul, eu le țin pe Balerina și avionul, frate. Voi cum aveați când erați voi copii? Cum vă zicea domnul stomatolog la device-urile noastre aici? Sper că nu zicea cum balerinuță? Nu, sper că nu contraunghi. O să venim cu contraunghi. Cine de Dumnezeu se mai duce? Când? Acum? La copii. Ai copii? Trebuie să ai foarte multă răbdare. Da, tu ești cu fațetele, știm. Da, eu sunt cu estetica dentară. Estetica. Următoarea întrebare. Scoți dinții de lapte. Întrebarea numărul 2. Ai purtat aparat dentar, nu? Da. Cât timp? 1 an și aproape jumătate. Și o experiență pe care să ne o împărtășești? Ce fel de experiență? Una bună și una proastă. Păi bună nu e nimic bun decât ziua în care îl dai jos. Așa. Și o experiență rea nu am avut, adică eu am fost foarte ok cu aparatul. Dar încercam să zâmbesc mai puțin. Eu oricum sunt mai serioasă de obicei, știi? Da. Eram un pic mai serioasă, dar în rest a fost. Adică nu știu, odată când ai ieșit în oraș și nu știu, ți-a rămas o salată, cum se întâmplă de obicei. Eu aveam un obicei foarte serios, mereu după ce mâncam, mă duceam frumos la baie. Da, știu și eu la fel. Mă exasperam. Suportam cum ar fi fost să zâmbești și să rămân. Păi mă exasperai, nu puteam să zâmbesc, mi-ai zis, dacă am ceva între dinți, știi? Stresul ăla. Sau la un eveniment, mergi la un eveniment și dintr-o dată mai ales spune fotograf, hai să facem o poză. Da. Și știi? Și ce ai mâncat azi? 2002, eu pătrunjel, știi? Variantă coloră. Foarte bună, clar. Deci nu mi s-a întâmplat. Eu mereu după ce mâncam mergeam la baie. Deci asta, adică ce ai recomandat tu? Spre exemplu, avem o persoană care se uită. Da. O persoană care se uită, nu, care are aparat sau care vrea să-și pună aparat. Știi? Și are nevoie de un sfat de la tine. Ce l-ai sfătuit tu pe el sau pe ea? În primul rând să-și pună, pentru că e o decizie foarte
Adică eu m-am gândit mult și am analizat și mi-a fost frică, am amânat foarte mult. Nu mai amânat, dacă ai o problemă cu dinții tăi, puneți aparat pentru că e foarte important rezultatul și crede-mă, e cea mai bună investiție pe care poți să o faci și de ordine estetic, dar și din punct de vedere al sănătății. Da, absolut, deci sunt într totul de acord. Dacă ai... Ce periuțe de dinți folosești? Electrică, absolut. După ce am ajuns să folosesc periuța electrică, cu mâna pe inimă nu m-aș întoarce la o periuță de dinți normală. Nu, deci efectiv, nu știu ce să fac cu ea. Da. Știu cum să mă spăl, știu cum să folosesc. Cum a sunat? Știu că să mă... Păi e foarte important. Da, absolut. Știi, dar n-aș mai reveni, nu știu, am senzația că am evoluat atât de mult, deci nici măcar, dacă mă crezi, nu știu, nu mai concep oameni care să mai folosească periuță manuală. Acum nu vreau să par... Dar nu că sunt un sentiment complet cu tine. Nu? Deci chiar sunt. Da. La toate. Să trecem la următoarea întrebare. Ce pastă de dinți folosești? Pearl White. Așa. Hollywood Smile. Așa. Nu, uite, chiar nu știu. E cea în formă de triunghi, așa. Să trag una să stomatolog și nu știu ce e asta. Pearl White, da, e... o găsești și la Mega Image. Da. Adică e o față de Mega Image sau cum? Că nu înțeleg. La Lidl nu? Sincer, până la urmă, unde vrei să ajungi cu întrebarea asta? În formă de inimioară sau de triunghi? De ce ai zis? Așa e. Uite, chiar o să pun. O să vă pun aici, eu clar, cum o să văd acum, o să văd la edit și o să zic. Da, e foarte bună. Habar n-am. Are și niște particule din astea mai... Știu că tu ești împotriva lor. Abrazive, da. Așa. Da, dar nu știu, adică eu n-am simțit vreo sensibilitate. Sensibilizare. Zgâriat dinții, ceva, te-ai uitat în oglindă, te-ai cu degetul. Nu. Am înțeles. Asta a fost curiozitatea atât? Da. Păi, na. Mesteci gumă? Foarte rar. Și mai vine o întrebare. De ce? În ce caz mesteci tu gumă? Păi, de exemplu, acum n-am mai amestecat. Dacă stau să mă gândesc de când am mai amestecat gumă... Nu, fii un exemplu, fii tu. Păi, da, dacă stau să dau un exemplu de când am amestecat eu, când mi-am cumpărat... Nu-mi cumpăr, pentru că mi se face foame. Da, așa e, oricum guma și pixurile nu se cumpără, adică toată lumea știe. Ce tu? Sau bricheta, cine doi își cumpără bricheta? Da, și nu fumez, da. Am senzația, da, nici eu. Și efectiv am senzația că dacă, adică cumva, eu am explicația științifică din spate, tu trebuie să o dai. Eu o aștept, așa, pentru care ți se face foame. Știu eu, nu neapărat, e că tu îți provoci cumva sistemul, adică cumva stomacul și el roade în gol. Da, așa este. Foarte bine, foarte bine. Nu neg că nu sunt împotriva, adică, eu mestecam gumă mai mult când aveam aparat decât acum. Și puteam să mestec gumă când aveam aparat. Că doctorul... Adevăr, se mai prindea ciudățel, dar na. Se mai prindea. Doctorul tău stomatolog sau ortodont pe vremea aia ar fi avut vreo 2-3 cuvinte de zis așa despre asta. Păi nu, mai a fost un exemplu neadevărat din toate punctele de vedere. Mâncam migdale, mâncam orice. Să nu ascultați. Voi să nu faceți așa. Nu știu, chiar n-am avut și am mâncat orice. Am mâncat măr, migdale, gutui am mâncat. Am mâncat orice. Bă, super tare. Da. Cam asta a fost, dragilor, sper că v-a plăcut. Încă o dată, Larisa Lupoaia, aplaudăm. Mulțumim, Larisa, că ai fost alături de noi. Mine? Mare drag. Vă las aici conturile noastre de Instagram, contul ei de YouTube, care nu sunteți deja pe el, și pagina de Instagram, unde chiar vă îndemn să intrați, să dați subscribe, sau mă rog, cum se face pe Instagram. Follow, eu mă duce mai bine, follow. Așa, follow, nu, join, să dați join. Follow. Găsiți link-urile în pagina de jos, în jos. Cum follow? Pe Instagram e follow. Nu tu, pe Facebook. Pe Facebook e, join group. Nu, e join group, că e stomatologia pentru interesul tuturor. Și pe Instagram dați-ne follow. Amândurul ăla. Sharing is caring, încă o dată. O zi bună. Deci foarte... Avem poate glămiță și lumea ieșit. Ce are? Ce-am făcut? Tu zici. Sincer, am avut o relație foarte bună cu doctorul stomatolog și cu soția dânsului, pentru că ei lucrau împreună la cabinet și era foarte... Măi... Frate, nu posta așa ceva.
Așa, ai avut-o... Ce mai zici? Când? Acum? La copii. Ai copii? Nu de care să știu. Nu prea am copii, să știi, nu prea. E o specializare, vreau să zic specială, e o specializare aparte, trebuie să ai foarte mult răbdare. Când îți clănțăne așa, când îți sparge alea. Da, nu? exact. Da, de obicei că îți pică gura cu totul. Da, groaznic, da, dar nu, tu nu simți în momentul ăla când îți dai jos aparatul, tu ești atât de, e ca și cum să sar cu parașuta, deci adrenalina e atât de mare când știi că nu o să-l mai ai, încât nu mai contează nicio durere.